Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Majoritatea dintre noi folosim un router stock pe care îl primim de la providerul de internet. Adică te duci, îți faci abonament și dacă ai noroc îți dau un router. Da, un router basic cu niște funcționalități stock, să le spunem așa, cu un nivel de configurare destul de limitat și cam atât. Asta e tot ce primești. Apoi, majoritatea întâmpinăm situații de genul viteze mici de download sau cineva se uită pe Netflix, eu vreau să mă uit pe YouTube și evident, Netflix-ul consumând mai mult trafic, acea conexiune este prioritizată. Iar eu stau și mă uit pe YouTube la un cerculeț care se tot încarcă. Evident, aceste situații sunt datorate configurărilor routerului sau configurărilor pe care le ai tu de la ISP, practic cel care îți dă ție internet. Există conexiuni de 300 de mega, 500 de mega, 1 gigabit pe secundă și așa mai departe. Dar, în cazul în care ai o conexiune foarte rapidă la internet, un router standard, poate răspunsul tău îl vei găsi în videoclipul de astăzi. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, unde vom discuta despre acest router Wi-Fi 6, Wi-Fi AX, cu viteze foarte mari de download, agregarea conexiunilor. Practic poți să bagi două conexiuni de 1 giga și să ai viteze mai mari de download, trafic mai mare. În fine, hai să vedem despre ce este vorba, să trecem repede printr-un mic unboxing. Da, îl vedeți aici, dar l-am filmat înainte. Practic, în această cutie este zeul routerelor de consum. Adică dacă îți cumperi acest router, nu ai avea niciodată probleme cu internetul, doar dacă dă faliment ISP-ul sau pisica îți mănâncă cablu de internet. Avem Mobile Game Mode sau Game Mode, pe scurt, înainte să intrăm în detalii, apeși un buton și practic nu mai ai lag și latență și îți prioritizează aplicația ca să aibă conectivitate mai bună la internet prin intermediul acestui router. Ce mai avem? Un procesor de 1,8 GHz, 3 antene, memorie de 256, 1 GB DDR3 RAM. Este Wi-Fi 6, avem 2,4 și 5 GHz. Bun. Advanced Wi-Fi Helper Tip. Ok, câteva informații de început. 3 antene, alimentatorul, cablu pentru alimentator, routerul în sine, iar aici sunt câteva cărticele și un cablu de internet. Foarte simplu, scurt și la obiect, nu că ai avea nevoie de mai mult de atât. Uite aici, tati, manual. Este gros și stufos. Privire rapidă, poziționare, vom vorbi despre asta puțin mai încolo, pentru că la poziționare avem acea funcție de AI Mesh, pregătirea modemului, configurarea dispozitivului. Foarte, foarte interesant faptul că îl poți seta fără să ai prea multe cunoștințe despre internet. Dar ne vom uita și asupra interfeței. Hai să vedem cum arată routerul în sine. Arată ca o clădire malefică din desene animate sau filme. Are un element futurist, mai ales această grilă de aici. Și pe spate DC in, power on off, buton de reset, 2 USB-uri 3.0, mufă de 2,5 gigabit, mufă de 1 gigabit și 4 porturi LAN. Cele 3 antene care se înșurubează aici. La bază avem ceva piciorușe de cauciuc și pe laterala din dreapta, cum te uiți la el, avem un buton pentru LED-uri on-off. Foarte simplist, foarte scurt și la obiect. Înainte de a vorbi despre caracteristicile acestui router, hai să vorbim despre ce înseamnă Wi-Fi 6. Foarte, foarte pe scurt, această tehnologie este următorul pas. Adică am trecut de la Wi-Fi 5AC la Wi-Fi 6 AX. Ce înseamnă acest lucru? Viteze de download și upload mult mai mari.
latență de până la 75% mai mică față de celelalte rutere cu tehnologie veche. De asemenea, avem și securitate îmbunătățită. Am trecut de la VPA 2 la VPA 3, unde avem un sistem de autentificare puțin diferit, îmbunătățit, pe scurt, însemnând că un atacator îi ia ceva mai mult timp să-ți spargă ție rețeaua, în cazul în care ar vrea să facă acest lucru. Așadar, sunt numai lucruri bune, dacă ai sta să te gândești, în ceea ce privește Wi-Fi 6. Cum am spus și mai devreme, viteze bune, securitate mai bună și o gestionare a rețelei mult mai optimă, să spunem așa. Aceste lucruri sunt super pe scurt, dar dacă sunteți interesați, în comentarii veți găsi un pin cu mai multe linkuri legate de acest Wi-Fi 6. Cam dat aceste lucruri deoparte, hai să vorbim despre câteva caracteristici pe care le are acest router, diferite față de ceea ce mai există pe piață, și într-un final să vorbim despre viteză, pentru că, evident, nu putem prinde 5700 de megabytes pe secundă. Hai să vorbim despre AI Mesh, de exemplu. AI Mesh este o funcționalitate pe care o au aceste rutere, în ideea în care dacă în casă ai o zonă unde nu ai Wi-Fi sau semnalul este foarte slab, poți folosi un alt router Asus care are această funcționalitate și în loc să-l configurezi ca un router normal, îl configurezi în această funcție și practic îl poți folosi ca să extinzi semnalul routerului principal. Destul de interesant. Un alt mod interesant este Game Mode și nu te poți juca pe router și nici nu are luminițe RGB și așa mai departe. În schimb, când folosești această funcție, routerul îți prioritizează traficul către un joc sau o aplicație pe care o setezi tu. Mergem mai departe către AI Protection. Este un sistem de securitate ce protejează device-urile conectate la rețea de atacuri și alte amenințări ale internetului, precum pagini web cu cod rău intenționat. De asemenea, rețeaua este protejată și în cazul în care unul dintre clienți este infectat, de exemplu un laptop. Sistemul îi blochează comunicarea cu serverul atacatorului sau al malware-ului. AI Protection este un sistem powered by Trend Micro. Poți percepe această funcție ca încă un strat de protecție peste firewall-ul clasic. Partea bună, este gratis pentru totdeauna. În orice caz, pentru mai multe detalii, aveți un link în descriere. O altă funcționalitate ar fi Parenting Control. Este de la sine înțeles, însă, ca să vă explic și vouă, ai acolo câteva opțiuni de gestionare a traficului, de restricționare a dispozitivelor. De exemplu, poți restricționa un dispozitiv să nu aibă acces de la ora X la ora Y. De asemenea, poți bloca site-uri și, bineînțeles, alte funcționalități de părinte. Și într-un final, citind printre specificațiile acestui router, avem Alexa Skill. Alexa este asistentul vocal, asistentul personal de la Amazon și în cazul în care ai acea boxuță mică, poți integra anumite comenzi pentru router. De exemplu, îi poți cere Alexei să închidă Wi-Fi-ul, îi poți cere să deschidă rețeaua pentru musafiri, îi poți cere să dea restart routerului și, bineînțeles, alte funcționalități de genul acesta. Routerul mai vine și cu alte funcționalități interesante pentru cei care au un NAS sau vor să își facă backup-uri. De asemenea, poți monitoriza traficul la orice oră și oricum dorești tu. Poți modifica acele canale ca să ai grijă, sau mai bine spus, să nu interfereze cu o altă rețea de la tine din zonă. Poți folosi aceste USB-uri să conectezi diverse medii de stocare și într-un final ai un router care, sincer, este overkill pentru utilizatorul de rând, dar îți dă posibilitatea să faci mult mai multe decât un router obișnuit. Și în ideea în care vrei să-ți conectezi prin Wi-Fi mai multe dispozitive, vrei ca toată lumea să aibă o conexiune bună la internet și să nu cadă rețeaua atunci când, eu știu, tu te uiți pe Netflix și altul pur și simplu vrea să dea scroll pe Google și cel care dă scroll pe Google va avea surpriza că îi merge internetul greșit. Ei bine, poți să folosești un astfel de router și să îți gestionezi singur
rețeaua și este destul de ușor de folosit pentru că interfața este intuitivă. Este una dintre puținele interfețe unde nu am simțit neapărat nevoia să stau să caut ce face un buton sau ce face o anumită funcție. Am preferat să citesc manualul de instrucțiuni și să mă interesez puțin înainte, dar când vine vorba de setarea basic, este stupid de simplu. Dacă stai să citești acea cărticică, intri pe site, bam, gata, l-ai setat. Trebuie doar să ai la îndemână username-ul și parola pe care o ai tu de la providerul tău de internet. Și în final, uite că ajungem și la finalul acestui videoclip. Nu este un review în sine, ci mai degrabă o prezentare a tehnologiei moderne în ceea ce privește conexiunea wireless sau Wi-Fi 6. Îmi mențin părerea de la începutul videoclipului asupra faptului că routerul în sine este puțin overkill pentru majoritatea utilizatorilor, inclusiv pentru mine acasă. De ce? Pentru că am un abonament de 300 de mega pe secundă. Nu am nevoie de mai mult de atât pentru că funcția Smart ATV-ului nu este folosită mai deloc și singurul dispozitiv pe care l-am conectat constant este laptopul și din când în când un telefon, două telefoane sau mai știu eu, mai vine cineva în vizită și așa mai departe. Deci trafic nu există. În schimb, pe partea cealaltă, dacă aș vrea să-mi optimizez rețeaua sau să îmi monitorizez traficul, da, aș putea să folosesc un astfel de router, dar pe mine personal nu m-ar ajuta cu absolut nimic din punct de vedere al vitezei, pentru că abonamentul în sine este destul de limitat. Dacă vrei să conectezi mult mai multe dispozitive, de exemplu, stai într-o casă, ai și etaj, ai parter, ai living, dormitoare și alte camere unde ai nevoie de conexiune la internet, da. De ce spun acest lucru? Pentru că poți să ai mai multe boxe conectate prin Wi-Fi, poți să ai mai multe laptopuri, poți să ai un sistem de smart home. Și în momentul acela, când sunt o grămadă de dispozitive conectate la rețea, un astfel de router ar putea să-ți vină în ajutor mult mai mult decât un router tradițional, un router obișnuit. Cam asta ar fi de spus și pentru astăzi. Până data viitoare, știți ce aveți de făcut? Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest router în secțiunea de comentarii de mai jos. Iar întrebarea mea pentru voi este: ce router folosiți? Aveți unul cumpărat de voi sau îl folosiți pe cel stock, standard, pe care vi-l dă providerul de internet?